lucrează la mass media. Vă rog, închideți camera. Când vreți filmați ceva, este o regulă. Trebuie să vă știți voi, la președintele de ședință, să începeți sau nu filmarea. Sunt niște reguli de etichetă care trebuie să știe oricare om care se consideră civilizat. Dar mass media, noi vedem, toată lumea care lucrează la mass media este civilizată și informată. Ca să, doamnă președinte, am să dau o mică consultație celor la presă. Eu vă rog, chiar. Dumneavoastră sunteți în drept să filmați oriunde, oricând, iar într-o ședință de judecată, atunci când instanța vă somează, trebuie să o faceți. Întrucât ședința de judecată nu a început încă, puteți să filmați și în momentul în care discutați cu mine și în momentul în care discutați cu doamna președinte. Iată, după ce va fi începută ședința de judecată, când dumneavoastră veți fi somați, iată, a început ședința de judecată, cerem prese, înțelegeți? E simplu de tot. Dumneavoastră vă cunoașteți drepturile, vă exercitați impecabil, așa că oricine va spune, președintele instanței, președintele țării, Obama de-ar fi, faceți-vă meseria. Da. N-am înțeles, vreau să sunteți președinte de ședința? Nu, eu sunt un simplu avocat, sunt și eu un protestatar și am venit aici. Până când n-ați anunțat că începeți ședința, sănătate, doamna Rotarciuc. Dar cum să anunțăm când în sală nu este liniște? Cum nu este liniște, doamnă? Era din mormânt liniște. Da. Ca în țară. Stabilizeți. Completul format juridic. Așa. Verificăm prezența în sală. Dumneavoastră cine sunteți? Cașu Valeriu. Cașu, da? Aici e Cașu scris. Cașu. Cașu Valeriu este. Dumneavoastră cine sunteți? Cibotari. Mai cum? Radu. Cibotari Radu. Dumneavoastră? Matasevici este? Matasevici este. Nu o să permiteți? Filmarea. Filmarea se permite la început și la sfârșit. Domnul filmează. Dar cine e individul care se implică? Și Panuța este în sală? Întocmai, domnule. Este. Și Panuța este în sală. Avocatul Ursache. Pentru toate cererile. Da? Pentru toate cererile. Eu am anunțat completul de judecată. Vă întreb pe dumneavoastră, domnule avocat, dacă aveți cereri de mesuri la momentul actual. Da. Așa. Acum, presa, eu rog să nu mai filmeze la momentul acesta. Noi începem examinarea propriu-zisei a cererilor.